dimineața, bine v-am regăsit. Începe ziua cu numărul 1, ziua de vineri 24 noiembrie. Ăsta este adevăratul Black Friday. Pare că le-am primit la promoție, dar nu le-am cumpărat acum de la Merchandise Store, ci sunt din colecția personală. Asta e un intrus. L-ai aruncat direct în cadru. Și atunci spuneți-mi, cum îmbrac? Cu Mercedes sau cu Red Bull? Ziceți voi în comentarii, chiar acum. Oricum o să vedeți până la capăt. S-ar putea ca astăzi să n-aleg nicio variantă, nu știu, să mă îmbrac total altfel. Da, bun, pornim la circuit după o noapte grea și vă povestesc câteva dintre lucrurile cele mai interesante pe care le-am observat aici. După micul dejun, ieșim afară. Cam așa arată lobby-ul hotelului nostru. Și vrem să vă arătăm o mică parte de pe strada Khalifa din capitala Emiratelor, din Abu Dhabi. Suntem la Corniche Hotel. Julia este politically corect, a ieșit la cafea afară și la țigară. A zis să nu o filmez cum fumează în cameră. Unde ați mai auzit să se fumeze în cameră în 2023? Totuși uitați-vă la coloșii ăștia. În Abu Dhabi și în Dubai, în Emirate. E și normal, foarte puține clădiri au balcoane, cum ar fi clădirile de acest gen, dar acestea sunt fără îndoială rezidențiale. Cum sunt acelea, sunt clădiri de companii și sau hoteluri. Vedeți și aici, o clădire în care stau localnicii sau poate diferiți muncitori. Cam așa arată. E mai frumos în Dubai, fără îndoială. E mai frumos în Dubai? Da. E mai frumos în Dubai, dar și mai aglomerat în Dubai. Cu toate acestea, mi se pare un oraș tot așa high-tech, la doar 120 de kilometri de mers cu mașina. Nu toate lucrurile sunt așa cum par. Există o libertate, dar libertatea asta e un pic cenzurată. Aici totuși am avut libertatea de a face ce dorim în hotel, însă la Dubai, dacă ți-aduci aminte, n-am putut să mergem la mic dejun decât după ce am fost conduși. Și apropo, cei de la Hilton ne-au adus o prăjiturică și ne-au făcut o fotografie Polaroid ca să ne schimbăm opinia despre ei, cu toate că au fost drăguți. Asta a fost politica lor. N-am putut să mergem la masă la mic dejun fără să fim conduși. N-am putut să mergem pe plajă la șezlong fără să fim conduși. Nu se puteau rezerva șezlongurile, între ghilimele fie spus, cu prosoape sau alte articole personale. Iată, așa rezolvi o bună parte din probleme. Adică te trezești la o anumită oră dimineață și nu mai ai șezlonguri pe plajă sau la piscină, de obicei când mergi într-un resort sau la un hotel, pentru că lumea își lasă lucrurile acolo. Și au scris clar, vi le luăm și vi le punem la obiecte pierdute sau ceva de genul ăsta și veniți în recepție să vi le culegeți. Se poate face civilizație, totuși mi se pare un pic cam mult în continuare. Aici în Abu Dhabi și pe străzi chipurile familiei regale, probabil că li se datorează toată această dezvoltare. Statul sau Emiratele Arabe Unite împlinesc 52 de ani pe 2 decembrie, este ziua Uniunii sau ziua Unirii. Ziua lor națională, a noastră este pe 1 decembrie, a lor este pe 2 decembrie, motiv pentru care toate beculețele și LED-urile de pe șosea, care ți se par că sunt de Crăciun, invocă acest 52 număr pe stâlpi, ornamental, sau machetele mașinilor de Formula 1, cască de pilot și așa mai departe. Este o dublă sărbătoare, dacă doriți, din punctul meu de vedere. Cum se poate face curățenie, lege și ordine? Ne-a zis băiatul care ne-a transferat de la Dubai încoace, ne-a zis că amenda este pentru trecere pe roșu de 50.000 de dirham. Asta înseamnă aproape 12-13.000 de euro. Ce-a mai zis? A zis, ce-a mai zis? Nu știu. Ca și amenzi. Bine, am primit mesajul de la MAE cu substanțele interzise, că e pedeapsă capitală. Tu ai zis că furtul se pedepsește cu închisoare. Da. Pe viață ai zis. Da, multă. Închisoare pe viață. De aceea zona în care ne aflăm este una dintre cele mai sigure din acest punct de vedere. Aseară la Formula 1 mi s-a părut o organizare
Bună pe de o parte, rea pe de altă parte. Rău mi se pare că n-am putut să ne conectăm la Wi-Fi sub nicio formă. Ce se va întâmpla astăzi și mâine, poimâine, când vor veni concomitent 300-400 de mii de oameni acolo. Ne-am conectat, dar am stat foarte puțin și ne-am deconectat. Mi-ar fi plăcut să îmi recunoască telefonul automat și să nu trec prin aceeași procedură de 7000 de ori fără să mă pot conecta. În rest, o organizare foarte bună. Noi obișnuiți cu festivalurile și mergând deja de câteva ediții la Untold, am înțeles așadar acest parc din jurul arenei, unde poți să faci activități, unde poți să mănânci, unde poți să bei, dar și să participi la diferite chestii interactive, cum ar fi schimbarea roților la un pit stop împreună cu prietenii tăi, cu echipa ta, sau să vezi diferite display-uri de mașini de Formula 1 sau de concurs. Ce mi s-a părut interesant când am ieșit din Etihad Park, nu Etihad Arena, ci Etihad Park, locul în care ne aflam la concertul Avamax și Tiesto, au fost puse gardurile în oarecum zigzag, în așa fel încât să nu se creeze aglomerație. Exista security care te oprea, făcea loc la mașini, veneau taxiurile, toate Toyota Camry, deci toate taxiurile sunt Toyota Camry, poți să le vezi parcate chiar și în fața hotelului. Făceau loc la taxiuri, veneau câteva zeci de taxiuri, se aliniau, după care dădeau drumul la lume să meargă la taxi. Ce mi s-a părut interesant, taxiurile sunt monitorizate din punct de vedere al vitezei și îi și spune șoferului: vezi că ai depășit viteza, trebuie să slow down. Dacă ai intrat într-o arie neautorizată, îi spune, zice că nu ai dreptul să operezi aici, ceva absolut incredibil. Cursa înapoi ne-a costat 100 de dirham pentru că pornirea a fost 20 de la circuit. În consecință, pornirea acum peste zi este 5. Pare că bate soarele foarte tare, deși astăzi așteptăm numai 27-28 de grade Celsius, ieri au fost 30-31, dar vezi, reflectă gresia și imediat cum a ieșit soarele de sub nori, am și simțit această chestiune. Și voiam să spun că modul în care au organizat lucrurile, au întrebat când ai ieșit dinspre concert: mergi la autobuz? Atunci o iei încolo. Mergi la taxi? O iei încolo. În momentul în care am spus mergem la taxi, o iei încolo, ne-au întrebat la un moment dat, ne-au pus niște panouri până aici cu alcool, de acolo încolo nu mai ai voie cu alcool. Și ne-au întrebat: mergeți pe jos sau mergeți cu taxiul? Foarte mulți, în euforie, au zis că merg cu taxiul, deși ei mergeau pe jos, adică la marginea acelei zone existau deja clădiri rezidențiale. Și security nu i-a lăsat, nu riscă să fie călcați de taxiuri sau să se întâmple ceva cu ei. În momentul în care le-a spus mergi pe jos, trebuia să o ia la stânga pe o alee separată cu care ieșeau într-acea zonă a orașului. Dacă ai ajuns la taxi, nicio problemă, mergi înapoi și faci toată coada de la capăt, lucru oarecum reclamat de anumiți, să spunem, participanți la evenimente, europeni în general, care au considerat că nu e nicio problemă, pot ei să sară. Nu. Securitatea este una strictă și dacă așa ți s-a spus, așa faci. Ce să le mai spun apropo de aseară? A fost foarte faină faza cu Ferrari, cu piloții care au fost împreună cu mașinile, cu stafful pe circuit și au făcut poza de calendar, poza de final de an. David Coulthard, care era îmbrăcat așa ca un tirolez și filmau un spot cu acordeonul în mână. Au făcut probe, erau probe aseară, 1-2, soundcheck, probe pentru parada piloților, probe pentru demonstrații și așa mai departe. Astăzi mergem din nou la circuit. Dacă mergeți la circuit, e Ferrari World, lumea Ferrari, în imediată apropiere, Etihad Park, Etihad Arena și circuitul Yas Marina. Vă ducem cu noi să vă arătăm ce vedem astăzi. A ieșit și safety-ul de la Aston. Se mătură în continuare.
E miezul zilei în Abu Dhabi, suntem pe Yas Marina, avem o linie dreaptă în fața noastră, în acest sector de vest, avem două, chiar trei șicane pe care le putem vedea. A patra poate fi chiar acolo, se va intra aici la pit stop, la boxe și vom vedea și linia dreaptă, acolo am fost aseară. E un loc foarte frumos. A fost competiția Support F2 cu practicing. Va urma, în ceea ce văd în programul zilei de astăzi, să vedem o demonstrație de mașini clasice pentru aproximativ 15 minute. După aia o să vedem prima free practice, prima sesiune de antrenamente libere cu Formula 1 de la ora 1 locală, timp de o oră, iar a doua va fi la ora 17. Printre ele, pe la 14 și ceva, vom avea și o repetiție pentru demonstrațiile aviatice care se întâmplă cu ocazia acestui mare Grand Prix. Mă bucur că sunt la Yas Marina. Am venit aici împreună cu Sâmbătorul Radea. Dacă vreți și voi o experiență de genul ăsta, întrebați-le pe fete. Rectificare, avem Aston Martin pe scenă cu Fernando Alonso, ar trebui să fie și Lance Stroll aici. Uite-l pe veteranul Formulei 1. I know we're looking forward to hearing about how you're going to attack this weekend, but looking at Vegas then, what did you make of it? How would you summarize your experience that weekend? It was different. I think it's a cool place to race for sure. It's a crazy city, and even if we were not able to leave the city itself, we were just on the hotel room, trying to get some sleep, and then ready to drive at night. I think what you saw on television, it was just spectacular, and it was just an incredible show for Formula 1, and the race was quite entertaining. So, Fernando Alonso despre cursa din Las Vegas, unde a apucat să doarmă puțin și au făcut tot spectacol pe circuit. And did you manage to explore around Vegas at all, around the desert? Not really. I went to Vegas in the past like 4 or 5 times, and I had enough. Yeah. All right. Well, then, S-a dus în Vegas în trecut de 4-5 ori, s-a săturat. N-a reușit în perioada asta să se distreze. I think for us it was clearly Bahrain. I will say one of the three, because it was the first race of the year, and we were on the podium, and it was a little bit of unexpected. So yeah. A fost neașteptat să fie la primele curse pe podium anul ăsta. Monaco is such a special place, and we were fighting for pole position on Saturday, second place on Sunday. Își aduce aminte de Monaco, unde s-au luptat pentru pole position. And the third, it has to be Brazil. You know, the most recent Locul one. 3 își aduce aminte de Brazilia. Yeah. A good fight, but there's not anymore. I think when Nu se you mai are bucură de ziua lui de naștere, era la Budapesta. enthusiastic about aging is a good thing, but now Nu-i place că îmbătrânește. forget that it's one more year. But yeah, I feel still fresh and motivated, obviously. Dar este motivat, se simte fresh, lumea reacționează. But yeah, it's not the same when you are 42 compared when you are 20. But Ăsta e mă de vârsta mea, vă dați seama. And enjoying what I do, and still love Formula 1, so this is a good feeling. Well, I think you're showing us how it can be done. Now, how does someone like you relax? Și că ne-a arătat cum se face. In charge for the next season? We will have some weeks off for sure, and some Christmas time with family. I will be back in Spain with my parents. Urmează vacanța, merge la familie în Spania de sărbători. A little bit from Formula 1, but I still drive a lot. In the middle of December, I will keep driving. I have a couple of GT cars that I will drive in Spain. Are niște mașini GT-uri prin Spania, o să conducă destul de mult. Va fi o vacanță activă și pentru el. Vezi? Deci și pentru el e vacanță activă. Și noi conducem în vacanță. For longer, but I'm going to leave you to give a word to the fans. Well, thanks to everybody. I think it has been an incredible season for Aston Martin, and this was a special thanks to your support. I see a lot of green color in the grandstand always, and I think it was kind of a surprise, the performance from our team. Our mechanics, they are young, they are enthusiastic. We have a very nice energy in the team, and this was translating to the grandstands as well, and that gave us a boost to keep pushing and to enjoy every single lap we do. It doesn't matter if we are on the podium, if we are in the top 10, we seem to enjoy every single race, and this is thanks to all the fans. Foarte frumos, bravo, bravo Fernando Thank you Alonso. so much, Fernando. Have a fantastic last race of the season.
season. Fernando Alonso! După o oră, semafoarele s-au făcut roșii, nu toată lumea ascultă, nu toată lumea a intrat la boxe. O mașină Red Bull a ieșit aici pe lângă noi, este virtual safety car. Cel mai rapid, George Russell, 1 minut 26 de secunde, 0,72 la free practice. Nu toată lumea și-a scos vedetele. Ia uite acolo cum se aliniază. Nu toată lumea și-a scos vedetele. A fost, de exemplu, George Russell pe circuit, a fost Carlos Sainz, nu a ieșit Leclerc de la Ferrari, n-au ieșit nici piloții Red Bull. Red Bull a mers cu rezervele. N-a ieșit nici Lando Norris, a fost doar Piastri la McLaren. În rest, cred că ceilalți piloți au fost cu toții. Echipele mari și-au menajat vedetele și le-au lăsat pentru free practice numărul 2, și anume pentru ora 17, atunci când condițiile vor fi similare. Asta a fost după o oră, așteptăm să vedem ce se mai întâmplă. Asta e rezultatul după free practice. Contează doar pentru timpii pe care îi poate scoate o mașină. Da? Da. Cum a fost? Super tare! Gălăgie mare, nu? Da. Dar s-au dus și poate așa înainte. S-au dus că au eliberat, ăștia sunt de la Formula 2, urmează calificările la Formula 2 și atunci vin echipele. În față boturile mașinilor, apoi cauciucurile și mecanicii. Vezi? Trenulețul. Se după linia boxelor că urmează Formula 2. Noi ne ducem să păpăm și după aceea mergem să-i vedem pe Horner și pe Wolff. Wolfi! Cu cine ții? Mie îmi place de Wolf. Serios? Este simpatic. Când e nervos și dă cu casca. Da, de-aia îmi place de el. Îl recunoașteți pe băiatul ăla cu părul care dansează pe TikTok? Ia uite-l aici, a venit și el. Ăsta fură telefoanele din public. I-au dat numărul lui Hamilton? Deci suntem la Alien Burgers, da? Ce mâncăm? Mâncăm de 2 ori cartof pie, de 2 ori classic cheeseburger și câte un Pepsi. 128. Well, hello, good afternoon. How nice to see you all again. Thanks for joining. So, very excited to bring onto stage Marc Gene from Ferrari. Hello, Marc. Hello, hello. How are you? Very good, thank you. So, the end of the season, we were just chatting, you know, a sense of nostalgia almost when it comes to the end of the season, isn't there? How's it been for you? Yes, you know, Abu Dhabi now, I was reading the other day, has been the Grand Prix with most finale in the history of Formula One, you know? It used to be always Brazil for many years, and now Abu Dhabi has taken that place. So it's a classic to come to Abu Dhabi for the final. Today probably FP1 was more unique because we had 10 drivers, 10 reserve drivers, and that's also very unique. Probably they do it because FP1 is not so representative, because it was warm. You know, this session now that we're going to start now is very important because it's going to take part at the same time as qualifying tomorrow, more or less. So, and that's why there won't be any reserve drivers anymore. And at Ferrari, we're going to have Charles replacing Schwarzman. Okay, well, Marc, let's go to the beginning then. For those that don't know, what are you doing with Ferrari, and how long have you been involved with them? Okay, so I used to be a Formula One driver many years ago. You know, I'm almost 50 now. So, and I race at Le Mans. So I've been with Ferrari now for 20 years. My role changed through the years because I started as a test and reserve driver during the Schumacher era. But then testing got reduced up to the point that there's no testing. You know, that's why there was today 1 hour free practice session for the reserve drivers. So my official role now is more like an ambassador. So, and I take care of the F1 clienti. Basically, you have to know that only Ferrari is the only brand in the world that we sell
the Formula One cars to very unique private clients. We sell every year 1 or 2 F1s, and I take care of these clients. So for example, in February we come here in Abu Dhabi, we're going to do an event for these 60 owners in the world that own a Formula One car, exactly the same spec. We sell them 3 years behind in time, so they don't have the latest technology. And that's probably the best part of my job, you know, because I drive those cars, I coach those clients, and the only way to teach how someone has to drive an F1 car is by you driving it yourself, using telemetry, video analysis, and so forth. Then I do TV commentary for Italian and Spanish TV, and I help the team on the performance analysis as well during the race weekend. So I'm in the box, I'm in the meetings, in the briefings, trying to help Carlos, Charles, whenever possible. Ferrari have done this year in that car? Yeah, I mean, of course, we're not happy, you know, we were expecting this year to be fighting for the championship. It was not the case. Okay, we're going to be fighting now second place this weekend. It's only 4 points behind us and Mercedes. And honestly, second place is important for us. But we were not expecting Red Bull to be so dominant, to be honest. Our car has been good in some tracks, but not in others. We should have won last weekend in Las Vegas. Charles really deserved that win, and without the safety car, he would have won it. So I think we are happy with how the team has performed, but we are not happy with the performance of our car because just Red Bull were too dominant. Been a long season, and anyway, we're working now next year. I hope next year is different for us. Well, this is very exciting. Put your hands together for team principal of Mercedes, Toto Wolff. Yeah, they're not quite for me. An entrance, isn't it? Well, welcome to Abu Dhabi. Well, it's quite an entrance having those planes, I have to say. How does it feel for you to be here now at the end of the season? Yeah, hi everybody, first of all. It's great to see so many Mercedes caps, some faces that we know. Yeah, fantastic. Yeah. We always love to come to Abu Dhabi because it means the last race of the season, and it's warm. Those are the 2 points for you, are they? These are the main points, yeah. Well, then let's look back over this season. What are some of the highlights from 2023 for you? Well, it was a difficult season, you know. We had a car that we held on from previous years. Because we were hoping to extract more performance, and the moment we put it on the ground at the beginning of the season, it was clear that it wasn't the right decision, and it's very difficult to dial out. You know, in Formula One you have very long lead times. The moment you have developed a car and you've produced it, it's very difficult to then come up with something different. We're also limited in the amount of money we can spend in cost cap land, so it was simply not possible to build a new car. Well then, let's just talk about Vegas. We've just come out of Vegas, 12 hours time difference for us all. What did you make of the spectacle of it and your race weekend there? Yeah, Las Vegas was a really good one. Mega spectacle, but within a week you have a race weekend where you work flat out, and then you have 10 hours flight, and then you have 12 hours time difference. And you just wake up and you don't really know where you are. Well, we're in Abu Dhabi now. I figured that after 2 days, yeah. Which I know you're well aware of. How can you take the performance in Vegas into this final push on this last weekend? This is completely different than Las Vegas. In Las Vegas we raced in the night, it was really cold. Completely different, let's say, setup decisions that you need to take. Here it's warmer and the track is warmer, so tonight, in the next session, we will find out what we really need to do. Well, historically, Mercedes has done fantastically here. How are you feeling about coming into this weekend? We're under attack. So, I always fear they're coming down on us. So how do I feel? I don't know. I'm always very skeptical about what to expect from a weekend.
Abu Dhabi has been good in the past and then has been bad in the past as well. So we just want, this is the last race. We're still fighting for P2, which I'd rather fight for P1. So P2 is a little bit irrelevant, but we'll nevertheless give it our best. Does it ever get old for you? All this fun entertainment in the sky and all the celebration that happens. They're practicing, aren't they, for the weekend, the planes? Yeah, they're practicing. I actually love that. I would like to fly in one of these. Yeah, it's great. It's like a roller coaster. I'm really into roller coasters. And this weekend in FP1, you had Frederick Vesti driving. How is it for you to be having these drivers coming up and coming into your team like that? Yeah, we had young Frederick, who is an FP2 driver, an F2 driver, not FP2, an F2 driver who can still win the championship. He's one of the really good ones, and we had him in the car this morning. He did the job, he delivered on the data, so that was pretty good. And now looking to 2024, how do you plan for that? What are you looking forward to about next season? Is there a sense of refresh starting again for you? Yeah, so the car is brand new. So I hope we can give Luis and George something that they can really perform in and win a championship or win some races. That's the duty of the team, and that's our main priority. Do you have some precise goals for 2024 that you can share with us? Can you take on the fight with Red Bull? I guess you heard the answer, yes. That's it. Okay, perfect. Absolutely. We need to. They are the benchmark at the moment. We've done it 8 times in a row. So now they won the second constructor title in a row, and we just got to fight back, even though it's very difficult. You got to credit the good engineering work that has been done in the team, but we just got to step up our game and try to beat them. Well, with that confidence, you're certainly a true leader. So how do you relax over the winter break? How do you manage to reset yourself before the next season? Yeah, what I'm trying to avoid in any case is to be in an airplane. It's been a lot of hours. I think I've done more than 500 hours in airplanes this year. And I'm gonna go back to England, stay in the factory for 2 weeks. Are there some Brits around here? Oh. Was it about the picture or the British? Definitely the picture. So you're quite good at this water sport thing? I'm not sure. A lot of balance. Well, I think I'm too old to have pictures like this circulating. I think it looks fantastic. I think we'd all agree that looks fantastic. Very sporty, action man, athletic team principal. Have you got a word for the fans? Do I have? Have you got a word for the fans? Yeah, really, it's super to see you all, because I think we have more than 50% Mercedes caps here. Yeah, and that's great, really. It's super to see the support. Also, there's some grumpy Red Bull faces there, I see. But it's good, you won the championship. No, it's good to have so many fans here. Mercedes and Red Bull and Ferrari, McLaren. Anybody else? Williams here in front row. So yeah, it's good. Well, Toto, what an absolute pleasure, even with the planes in the sky here in Abu Dhabi at the end of the season. Thank you so much for joining us. To let you know that Christian Horner is going to be here very, very shortly. Where are the Red Bull fans at? See you soon. Începe să-i placă, dar e foarte cald. Ce zici de avioane? Show mare. Asta e doar repetiția. Of Red Bull, Christian Horner. Welcome, Christian. Nice to see you. Good afternoon. Good afternoon. How are you? Yeah, pretty good. Great to be back in Abu Dhabi. It's fantastic.
fantastic. I mean, this is one of your tracks. This is where you had a historical moment with Max Verstappen winning his first ever championship. It must be fun coming back. Yeah, but we also won the very first race here in 2009. Fantastic. And we won again against the odds in 2010 with Sebastian Vettel, our very first World Championship. So very good memories coming to Abu Dhabi. Yeah, it's always great when we come through the paddock because, you know, some of our biggest ever results have been here. Well, wow, the planes are out. Before we talk about more racing, it was your birthday a couple of weeks ago. So Yes. Happy birthday. How do you celebrate in the middle of towards the end of a season like that? Were you on the road? Yeah, I was 50 in Las Vegas just about a week ago. So, Congratulations. so it was a good place. It was a good place to have a birthday. But it was very nice of Formula One to put on a race in Las Vegas for my birthday. That was very well organised of you, actually. Now, congratulations on the championships Thank you. this year. And now we've just had Sergio Perez confirmed as number 2, so that's a 1-2 for Red Bull. This is a phenomenal achievement, Christian. Congratulations. How do you take stock of that? Well, look, I mean, it's the first time we've ever finished first and second, and you know, to have done that, this has been an incredible year for us. I mean, we've won 20 out of 21 races, which is you know, unbelievable. So we got one more race with this car before it gets retired, and obviously we're determined to sign off this year in the biggest possible way. So and it's just great to be back here for a final race. You know, it's been so phenomenal to watch that, and as a spectator to feel part of that legacy of Red Bull. It's been such a dominant year. How have you managed to pinpoint maybe 3 highlights from 2023? Is it possible? It's very difficult. I mean, we've broken some big records this year. I think breaking McLaren's record from 1988 with the most consecutive victories, where we did 15 in a row. I think Max breaking the record of Sebastian actually for 10 races in a row. You know, they were massive milestones, and then you know, to see Max win his 3rd World Championship was you know, was incredible. So then, looking at 2024, what kind of goals will you have in place, and how do you think that you can sustain this level of excellency going into next season? I honestly think it'll be impossible to achieve what we've done this year. You can see the other teams are getting closer. You can see, you know, McLaren have been competitive at recent races. We've had Ferrari last race, you know, pushed us very hard. Mercedes have been you know, up and down, and even Aston Martin at the beginning of the year. So I think any one of those teams could really be a big challenger for us next year. Well, also next year we have 24 races. That is quite an intense schedule. How do you feel that you're going to be able to continue to steer that ship and keep everyone motivated, just as you have done this season? Well, the key thing is to drink a lot of Red Bull. Good answer. Yeah, absolutely. It's the only way we're getting through these incredible years. So, yeah, next year, 24 races. By the time we get here at the end of it, it's going to be, you know, we'll have gone Vegas, I think Qatar, and then come here. So that it's going to be pretty tough. How do you keep on top of the travel and the jet lag, all these different time zones? Well, it's okay for me because I'm usually the last one to arrive. But it's the mechanics that have to come out early, and they're the ones that do an incredible job. So it's a tough calendar. It's a tough circus, and you know, they've done an incredible job this year because it's not just about the performance of the car. It's about the pit stops, the strategy, the reliability, the way that the cars, you know, put together, and they've done an amazing job this year. And actually then, when you're thinking about the team, what makes you feel most proud of being part of Red Bull like this? What sort of flashes up in your mind? Well, I think it's seeing the team work as a team. And, you know, we've got some massive opponents, and you think winning races is easy, but it's not. No Grand Prix is easy to win, and I think we work very hard to try and make it look easy. And it needs everybody doing their job. It needs everybody throughout the whole company, throughout the whole team doing their thing. And I think that's where it's just been such a phenomenal team effort this year. And you can't let complacency creep in at any point. No, you can't, because there's a lot of people that want to beat us. And, you know, we just have to keep pushing. We just have to keep doing our thing.
and you know, focus on ourselves, and then the rest, the results will take care of themselves. Well, the winter break is coming up where you can focus on yourself, perhaps. How do you recharge before going into 2024? Well, it's really busy now between now and Christmas. There's a lot going on back in the factory. We've also got an engine that we're building for 2026 as well, which is which is coming along. So I'll finish about the 22nd of December, probably get ill, and yeah, a bit of time with family and the kids, and hopefully they'll remember what I look like. Good, sounds fantastic. Now, Christian, have you got a word for the fans? Well, yeah, I just want to say a massive thank you to all the fans. I mean, I'd just like to do a bit of a fan survey. So, any Mercedes fans here? Okay, there's a few orange. Any McLaren fans here? They're definitely higher pitched than the Mercedes ones. Any Ferrari fans here? Okay, well, Ferrari is sounding pretty good. And how about Red Bull? Any Red Bull fans? Okay, look, I can see the guy over here. There you go. Fully signed up member. Fantastic. I didn't know if that was a cardboard cutout like Sergio Perez, but it looked like a real boy. Yeah, but no, honestly, wherever we go around the world, the support we have is fantastic. And I just want to say on behalf of the whole team a big thank you to everybody that comes out and cheers for all the drivers, but particularly our drivers. Well, Christian Horner, thank you so much for joining us. I know you've got an incredibly busy weekend. Christian Horner, everybody, thank you. Înainte dădeam cam 50 de euro pe ele, acum nimic, sub 3, 400, 500, 1100, hai de mama mea. Scump, doamnă, scump, dincolo parcă era mai ieftin. Dincolo era mai ieftin, da? La Salzburg, adică la Red Bull. Look. Da, hoodie. Da, hoodie. Și-a luat hoodie-ul. Yes, I like it. I like it so much. Trebuie să înlocuiești MV cu MD1. Yeah. Cine știe, cunoaște. Ora locală 17, soarele este deja pe sub nori, gata să apună. S-a aprins nocturna chiar de pe timpul zilei pe Yas Marina Circuit. După interviurile cu Toto Wolff și cu Christian Horner, ne-am așezat din nou în sectorul nostru de vest. Cineva încearcă să mănânce nachos și a cumpărat hoodie cu MV1, îl modifică cu MD1. Așa cum spunea și Marc Gene, fost pilot de Formula 1 de la Ferrari. E o premieră aici, pentru că jocurile sunt cam făcute la prima sesiune de antrenamente. Am văzut 10 piloți de rezervă sau din Formula 2 pe monoposturile de Formula 1. Doar 10 din cei 20 au ieșit. N-a fost nici Hamilton, n-a fost nici Lando Norris, n-a fost nici Max Verstappen sau Checo Perez, n-a fost nici Lewis Hamilton. Acum, în schimb, pentru că sunt aceleași condiții pe care le vom avea mâine la calificări și duminică la cursă, începând cu ora 17, ora locală, 15 în România, o să vedem toate vedetele. Hai să surprindem câteva cadre. Și după, dacă mai avem energie, ar trebui să mergem în Etihad Park la concertul Chris Brown. Spunem, cine nu mai merge la concertul lui Chris Brown? Nu, răspunsul este Lewis Hamilton. De ce?
safety car-ul, mai avem vreo 40 de minute. După aceea să fie calificările la Formula 2 și n-au cum să amâne treaba asta. Nu pare că a pierdut controlul volanul Carlos Sainz, sunt curios de comentarii. Are ori o pană, ori o cedare undeva la spate, nu pare să fi pierdut el controlul volanului. Se filmează deci. Mașinile trebuie să iasă în momentul în care o să avem verde pe semafoare, deocamdată este red flag. Îți place? E fain? Super! Ați văzut și pe doamna cu steagul cu Lewis Hamilton, care venea așa foarte încet pe aici. 100% s-o uitat. E verde, pleacă mașinile. ieșirea lui Nico Hülkenberg, al doilea red flag, se cam termină treaba. Am văzut vreo 6 minute bune pe care le vedeți și voi în material. Nu cred că în 20 de minute o să mai întâmple ceva. Nu cred că o să bată îndepărtat mașina. Asta a fost pentru prima zi.